Spune că mare parte din succesul pe care îl are se datorează și faptului că zâmbește frumos. Vorbim despre Ionuț Budi, unul dintre cei mai cunoscuți proprietari de cluburi de pe litoral. L-am întâlnit în noul club pe care l-a deschis vara asta, înconjurat ca de obicei de fete frumoase. Este o carte de vizită, zâmbetul? Da, poți să spui și așa, chiar poți să spui și așa. Da, pentru că ăsta este primul lucru, un om care zâmbește și zâmbește frumos, transmite energie bună. Un om care e trist și ține gura închisă, nu zâmbește și asta e perceput ușor altfel. Și în meseria mea mai ales trebuie să zâmbesc, nu forțat, pentru că mie chiar îmi face plăcere să zâmbești. S-a întâmplat vreodată să rezolvi ceva cu ajutorul zâmbetului, să zâmbești frumos, să obții ceva? Da, normal, multe. Pentru a-și menține dantura frumoasă și sănătoasă, merge cu regularitate la medicul dentist, însă de curând a apelat și la mici trucuri de estetică dentară. Am fost în Germania și mi-am făcut fațetarea la incisiv și la toți dinții din față. Nu că ar fi fost neapărat nevoie, dar pentru un zâmbet mai frumos. Am un prieten care este dentist în Germania, este medic dentist și unul dintre medicii buni chiar și în Germania și am mers cu foarte mare încredere și am beneficiat și oarecum de prețuri bune pentru chestia asta. În plină criză financiară, alături de doi prieteni, Ionuț a mai deschis vara aceasta un club în stațiunea Mamaia. Spune cu zâmbetul pe buze că a dat din nou lovitura. Consider că am reușit să fac ce trebuie într-un timp scurt, pe o piață foarte aglomerată și puternic concurentă. Am reușit să fac un club de real succes pentru că am zâmbit frumos, nu știu.